Pentru cei care au talente ascunse, este momentul să le evidențieze publicului larg. Și asta pentru că în județul Suceava se desfășoară concursul Artistul Bucovinei. Preselecțiile în zona de munte au început deja și continuă și în luna iulie. Sănătoarea liberală Steliana Miron este implicată în acest proiect, fiind partener și sponsor principal. Vineri 11 iulie în municipiul Câmpul Lung Moldovenesc și sâmbătă 12 iulie în orașul Broșteni vor avea loc preselecțiile pentru concursul Artistul Bucovinei. Pot participa toți cei care cred că au un talent deosebit, indiferent de vârstă. M-am implicat în acest proiect, Artistul Bucovinei, alături de inițiatorul și organizatorul Nenciu Flavius, un tânăr inimos din această zonă, care se află la a doua ediție a acestui spectacol, pentru a promova talentele și oamenii talentați din această zonă a Bucovinei. De altfel, acest spectacol și concurs deja a început, fiind prima preselecție în Rădăuți, vor mai urma alte două preselecții pe data de 11 iulie în Câmpul Lung Moldovenesc, chiar pe data de 12 iulie în Broșteni. Pe urmă va fi semifinala și finala, care vor avea loc în Suceava. Prin acest proiect încercăm să promovăm tinerii și oamenii de toate vârstele din Bucovina pentru a arăta tuturor talentul pe care aceștia îl au. De asta suntem alături de ei în adevăratul sens al cuvântului și încercăm prin acest spectacol să le recunoaștem harul cu care au fost înzestrați.